Salutare toată lumea și bine ați venit la un nou episod din Music, locul unde facem recenzii de albume și data asta ne-am întors cu Nas, King's Disease. Nas este un rapper, a.k.a. Nasir Jones, un rapper american din Brooklyn, New York. Este unul dintre pionierii rapului anilor 90 și al East Coast rap din acea perioadă. Este consacrat pentru o grămadă de albume cu care a luat foarte multe discuri de platină, în schimb nu a câștigat niciodată un Grammy. Chit că a avut zeci de nominalizări. Este cunoscut pentru stilul mafioso de rap cu povești foarte interesante de stradă și este mai ales cunoscut pentru clasicul, arhicunoscutul Illfucking-matic, care, din punctul meu de vedere, este unul dintre cele mai bune albume de hip-hop ever made. Atât de bun încât cei de la litere îl studiază la Harvard, pentru că e atât de bun și poetic. Are o discografie imensă, dacă ții cont și de The Firm, are 16 proiecte. Eu personal sunt un mare fan Nas, e unul dintre rapperii mei preferați, dar nu pot să mint că nu toate albumele sunt top quality. După Illmatic și It Was Written, două albume foarte bune, a urmat o perioadă de proiecte rele, gen I Am, Nostradamus sau The Firm, după care și-a revenit cu Stillmatic, pe care a dat diss lui Jay-Z și aș zice că Ether, It's Way Better Than Takeover, adică diss-ul Jay-Z, după care a continuat cu Godson și Last Tapes, care au fost două proiecte foarte bune, ca ulterior să scoată încă două proiecte mediocre cu Street Disciple și Hip Hop Is Dead. După care cu Untitled și-a mai revenit puțin, a urmat Distant Relatives cu Damian Marley, parcă, care nu mi-a plăcut atât de tare. Chit că piesa aia Patience e destul de nice. Ca acum, în ultimul deceniu, să avem parte de Life Is Good, un album superb și jazzy despre despărțirea de soția lui Khalees. Că și cum dă Dumnezeu. Urmat de încă două proiecte mediocre cu Nasir și Lost Tapes 2. Și acum să vorbim despre album. Oficial vine după o pauză de 2 ani. The Lost Tapes 2 nu se pune pentru că este o compilație de piese vechi. Ultimul lui proiect oficial fiind Nasir, produs de Kanye West, care ar fi putut fi un proiect foarte bun, pentru că beat-urile au fost foarte bune, doar că Nas sună foarte bătrân pe albumul ăsta și pare destul de dezinteresat prin, efectiv, energia pe care o aduce pe album. Prin urmare, și piesele nu au fost atât de bune. Veșnica problema lui Nas, de-a lungul carierei mi s-au părut beat-urile, dar aici a fost invers. Beat-urile au fost bune, versuri destul de mediocre pentru calibrul Nas. Albumul ăsta, King's Disease, este puțin mai special pentru că este produs de Hit Boy, un producător puțin mai tânăr, care a produs pentru o sumedenie de artiști precum Lil Wayne, Kelly Rowland, Kanye West, A$AP Rocky, Kendrick Lamar, Drake, Beyoncé, J-Lo, Chris Brown, Snoop Dogg, you name it. Deci toți artiștii ăștia cunoscuți pe care îi vezi pe la radio, sigur a făcut Hit Boy o piesă pentru ei. Deci pot spune că eram destul de entuziasmat când am văzut cine o să producă albumul ăsta. Să vedem cum sunt piesele. King's Disease este un intro bun, are un soul sample așa mai lent, sună un beat pe care ar da Rick Ross. Este o piesă în care Nas vorbește despre mai multe topicuri, despre cum a făcut el stilul de freză fade, faimos. Piesa este oarecum braggadocious. Mai zice aici despre cum a reușit să facă o carieră din rap fără să-și vândă sufletul și că rapperii din ziua de azi fac orice pentru clout. Și sunt foarte de acord cu asta. I see you, Lil Pump, you fucking cloud chaser. Altă piesă blană este Blue Bands, care are un beat destul de progresiv, așa foarte dark, cu un fundal de pian, mai boom bap, care tot alternează într-un beat trap. Este o piesă în care își aduce aminte de stilul mafeot și luxos pe care îl trăia pe vremuri cu merțane și femei bune și povestește aici de o tipă pe care a cunoscut-o, care avea un benț albastru și era matroană, dar care a devenit așa pentru că a fost crescută de un tată vitreg, care a murit pe când avea 12 ani și asta a afectat toată viața și așa a fost atrasă de stilul ăsta de viață. Zice și Nas aici că piesa asta este pentru oameni from the projects. Ajungem la Car 85, continuă seria de piese foarte bune. Nas narează aici despre un taxi numărul 85 în care se întâmplau chestii foarte shady și umbla doar prin zonele astea defavorizate. Din ce spune Nas, era folosită și ca mașină pentru jafuri și furturi. Pe refren îl avem pe Charlie Wilson, care face o treabă foarte bună cu armonizarea, un beat așa foarte smooth, mi-aduce puțin amintea ceva ce ar face Biggie. Ajungem la Ultra Black, care este și singurul de pe album. Am fost super entuziasmat când am auzit piesa asta, este foarte catchy. Hit Boy a produs super bine la piesa asta, tot așa un fundal de pian, de-i dă așa un feel de ăsta jazzy, mai modern. O piesă super pozitivă, super pro-black, pro-umanitate în general.
Are aici niște versuri bune gen My son will be resurrected, constantly learning lessons, I never die, you get the message? So, we're going ultra black, unapologetically black, the opposite of Doja Cat, Michael Blackson black. Care mi se pare că e mega shade la Doja Cat, care poate nu știu dacă știți povestea, dar Doja Cat a devenit cancelled pentru că a scos o piesă acum 5 ani care folosea un termen foarte racially inappropriate din Do Nothing, în care efectiv se ia de afroamericanii leneși, chit că ea este mixed, este jumate albă, jumate afroamericană și pentru chestia asta și-a luat foarte mult shade. De înțeles că mi s-a părut o idee foarte proastă să faci o piesă de genul ăsta. Că la un moment dat it will come back to you, știi? Ok, ajungem acum la piesa 27 Summers, care are niște versuri destul de slabe. Piesa este salvată de un beat foarte blană de la Hit Boy, are un beat așa trap care tot progresează cu niște trompete de-astea de Latin jazz. Piesa este vorba despre cum a reușit Nas să supraviețuiască 27 de ani în industria muzicală de când a scos Illmatic și nu se aștepta să ajungă atât de departe. Ajungem la Replace Me, care este o piesă de dragoste în care Nas și Big Sean povestesc despre cum partenerele lor nu au apreciat ce au avut după ce le-au oferit tot ce aveau mai bun. Beatul din nou este bine produs, doar că ambele strofe sunt mediocre, mai ales a lui Big Sean, care zice I'm not your ex, I'm your ecstasy, methamphetamines, ain't no better me, that was trash. That shit is fucking trash, dog. Get the fuck off the airwaves. Și versuri de genul care îți dau ochii peste cap. În schimb, Till the War is Won, contrar așteptărilor mele, piesa care are un feature de la Lil Durk, rapper al cărui stil nu sunt foarte mare fan, este o piesă dedicată tuturor mamelor care au crescut copii fără o figură paternă, pe un beat așa de trap cu un horn de ăsta oarecum trist ca să dea un vibe așa mai tip la piesă. Ajungem la All Bad, piesa care are un feature de la Anderson .Paak. Este o altă piesă despre relații, care în comparație cu Replace Me, piesa este mult, mult mai bună, deoarece l-avem pe Anderson .Paak care cântă foarte mișto la tobe și refrenul este Absolute Killer. S-a zvonit că piesa ar fi despre Nicki Minaj cu care a avut o relație de scurtă durată, așa ca un zvon. Ajungem la The Definition, care este altă piesă bună. Nas vorbește aici despre cum sunt afroamericanii văzuți în media, ca fiind niște predatori, că nu sunt tratați ca niște egali în societate. Asta e definiția oamenilor de culoare în viziunea media. Beat-ul tot așa este un boom bap mai modern. Continuăm cu Full Circle, o piesă în care Nas reușește să reunească The Firm după mai bine de 20 de ani și din fericire toți fac o treabă bună pe piesă, mai ales AZ, care e unul dintre cei mai underrated rapper din punctul meu de vedere, chiar a rupt beat-ul ăsta și să vă zic de ce. Uitați aici ce versuri blană a zis omul. Dialogue superb, flies cars on the curb, word when I evolved, the higher God emerged, reserved, more subtle, come from the stress and the struggle, young then, obsessed in the bubble about it, took advantage if a woman allowed it, one of the foulest, some would say I was childish, money driven, mischievous, I perceived it as living, gifts and ribbons. Piesa continuă tematica asta recurentă de iubire. Aici e felul ăla de iubire gen player in the club care vrea să agațe o tipă, dar toți vorbesc foarte smooth și nu cu ce face fata, joacă jogging. Ajungem la 10 Points, care este o piesă super grimy și jazzy de boom bap, în care Nas încearcă să vorbească către oamenii din cultura lui despre cum să încerce să-și depășească statutul, să nu încerce cu disperare să se adapteze și toate problemele astea recurente în cultura afroamericană. Cumva se arată că dacă le dai foarte multă importanță, nu o să reușești, cum zice și el pe ultima strofă. They hardly happy for you, keep doing what you do, you can't please everybody and not everybody's you. Don't try to force a square peg in a round circle, that shit will hurt you. Don't try to fit in either, you're better off with neither. Few veteran speakers get medicine when you need it, especially when we all need knowledge instead of sneakers. Stop hanging on to childhood trauma, it defeats us, our challenge is holding ourselves back, I hope you felt that. Deci super, super deep. Și acum ajungem la closer-ul The Cure, care este este probabil una din cele mai bune piese ale lui Nas de o grămadă de ani, una din piesele mele preferate de hip-hop de anul ăsta
Și mamă, frate, ce beat i-a dat Hit Boy. Începe cu un sample de ăsta de horns foarte încetinit, după care pe la minutul 1 și ceva face o tranziție către un beat boom bap de ăsta foarte cinematic, very Kanye inspired. Și cât de bun e flow-ul lui Nas aici. Nas vorbește aici despre cariera lui muzicală pe prima strofă, accentuează mai ales perioada când era destul de mainstream, ceea ce a dus și la câteva albume pentru care și-a luat destul de mult rahat. Iar pe a doua strofă vorbește despre cum e el văzut ca un icon al rap-ului pe care toată lumea îl studiază. Care sunt concluziile mele? Nas sună revitalizat la 46 de ani, cu o producție foarte bună și niște versuri de calitate. Aș zice că e mult mai bun decât Nasir și Lost Tapes 2 de departe. Nu știu să vorbesc astăzi, după cum vedeți. Când vine vorba de plusuri, cel mai bune piese ale lui Nas de ani buni, producția este excelentă, feature-urile sunt bune în mare parte. Ca și minusuri, poate că unele piese de dragoste sunt destul de generice. Big Sean și Foxy Brown au cel mai proaste strofe de pe album. Și 27 Summers cu Replace Me sunt cam singurele piese la care nu cred că m-aș întoarce prea curând. Ratingul meu final este 4 Not-Illmatic din 5, pentru că în sfârșit nu mai încearcă să facă un album ca Illmatic. Și să dăm și 3 recomandări: Jay-Z, The Black Album, Master Ace, Disposable Arts și Jim Jones, El Capo. Eu am fost Music, vă pup și ne vedem data viitoare. Bam!